Frumoși mei, ce faceți, dragii mei? Bine ne revedem, mi-a fost dor de voi. Astăzi vom face etalarea pentru luna septembrie. M-am întors din vacanță cu multă energie, cu mult chef de muncă. Abia așteptam să mă întorc și să încep să fac etalări din nou. Da, această etalare, bineînțeles, este generală și valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în leu. Sper că și voi ați avut parte de o vară frumoasă și să vă fi relaxat și să fi venit și voi cu bateriile încărcate, să începem din nou o altă etapă. Da? Vine toamna, începem din nou. Hai să vedem energia voastră, regina de spade, wow, atenție! Energia ta este una de defensivă, este una de, nu defensivă că vezi, Doamne, te pui în defensivă, ci o energie de, hai să o numim de acuzații, da, de arătat cu degetul, de criticat, de, nu știu, căutat nod în papură. Atenție, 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 dragi lei. Pe parte pozitivă este o energie de claritate, de știi foarte bine ce ai de făcut, da? Regina de spade este foarte, cum se spune, coerentă din punct de vedere mental. Poate că atitudinea ta depinde de situația în care te regăsești. Atitudinea ta, energia ta poate fi bună în momentul în care ai de rezolvat teme legate de, nu știu, acte, documente, rezolvări de situații critice, de ce nu, da, e o atitudine bună. Însă, ai grijă să nu cazi în cealaltă extremă în care să nu faci decât să critici și să nu vezi cu adevărat sau să nu accepti cu adevărat anumite, nu știu, păreri ale celor din jur. Regina de spade este foarte strictă și crede cu tărie că doar ea are dreptate. Atenție la acest aspect. Hai să vedem situația. Pași de cupe. Ok. Hai să vedem ce cărți ies, ca să putem să vorbim despre exact ceea ce vrea să ne transmită. Ia uite, se repetă regina de spade aici și avem și un cavaler de cupe. Eu aș spune că situația are legătură, în luna septembrie, situația are legătură cu partea sentimentală, cu partea emoțională. Ce divergențe există în tine în legătură cu partea ta emoțională? Pajul de cupe este o energie de, hai să spunem așa, din punct de vedere emoțional, ca situație, este o situație superficială. Da? E ca și cum am o problemă din punct de vedere emoțional sau cu persoana iubită, de exemplu, sau cu o persoană care înseamnă ceva pentru mine, însă problema este atât de aș spune mică, da? Mică, sau, cum am zis mai devreme, superficială, însă eu nu pot să o văd mică, da? Cumva. Eu o văd mult mai mare decât e sau o văd, nu știu, văd că trebuie să fac ceva. Și aici din nou avem regina de spade care îmi arată cel puțin că atitudinea ta nu știu dacă este atât de corectă. Dacă tu ai o problemă emoțională și nu ai o problemă cu cineva pe care îl iubești, tu ai un conflict emoțional intern, fii foarte clar cu tine. Încearcă să descoperi, nu nici să stai să te acuzi pe tine, aoleu, de ce simt asta, nu, sau aoleu, nu ar trebui să fac așa, sau aoleu, nu ar trebui să fiu eu cel care face primul pas. Conflictul e al tău, e despre tine, da? Dacă ai o problemă cu celălalt, încearcă să clarifici problema, nu să acuzi doar, da? Pentru că aici vedem intenții. Vedem intenții din partea
intenții să se depășească problema pe care o aveți, însă tu ești cu spada în mână, tu ești cel care e pe dreptatea lui. Și când vorbim despre conflicte cu persoane pe care le iubești sau conflicte unde se face din țânțar armăsar, poziția reginei de spade va fi negativă. Așadar, încearcă să privești cu claritate cum poți să rezolvi fără să ai limba ascuțită, cum poți să rezolvi fără să începi să critici, cum poți să rezolvi fără să cum poți să observi că poate nu e atât de mare problema. Ce te costă să accepti la nivel emoțional? De ce crezi că doar tu ai dreptate? Întreabă-te lucrurile astea, eu nu pot să spun altceva. Atât pajul de cupe cât și cavalerul de cupe ne vorbesc despre hai să spunem așa, un soi de empatie. Aici ca și cum empatizează cu persoana cu care tu ai conflictul, pentru că dacă tu ești doar pe poziție de acuzator, da? Cel care critică, pune-te și în papucii celuilalt să vezi tu cum te-ai simțit dacă ăla ar sta cu gura pe tine, cum stai tu pe el. Sau dacă celălalt ți-ar spune lucrurile doar din perspectiva lui și nu ar accepta perspectiva ta. De-aia când vorbim de empatie, nu vorbim de, domne, trebuie să simți ce simte celălalt. Nu. Empatia este, eu mă pun în bogancii tăi, da, pe poziția ta și devin eu agresorul și să te văd pe tine, da? Să te văd pe tine, ce faci? Când nu ai, că te lovești aici de spadă, da? Nu poți să rezonezi cu mine când eu devin agresor. Așadar, uite-te puțin în oglindă și vezi când tu ești cel care ataci și critici și așa mai departe, pune-te în papucii celuilalt și vezi că el nu poate să facă nicio mișcare, nu poate să facă niciun avans. Rămâne aici mic, chitic, timid, nu poate să avanseze mai departe pentru că nu ajunge la tine. Nu ajunge la sufletul tău, nu ajunge în inima ta conversația sau, mă rog, părerea acestei persoane. Mare atenție, dragi lei, pentru că, da, leul este o persoană foarte... Să nu uităm că e un semn de foc fix. Atenție. Și nu vreau mesaje care să spuneți ce ai cu lei, că am mai avut eu, nu mai știu la ce, nu știu dacă la leu sau la alte zodii au fost, dar nu, eu n-am nimic cu lei. Okay? Soțul meu ascendent în leu, mama mea e leoaică, am și un nepot în zodia leului, eu am foarte mult leu pe harta natală, așadar cunosc foarte bine, toate zodiile le cunosc foarte bine, așa că nu spuneți că ce ai cu lei. Dacă tu ești un leu muncit, educat și așa mai departe, etalarea asta nu e pentru tine. În mintea ta, tu ai de gând să te împaci, azi debute, ai de gând să începi o nouă etapă, ai de gând să dai o nouă șansă, o nouă oportunitate. Hai să vedem. De pe poziția reginei de spade și faptul că reacțiile tale sunt într-un fel sau altul de acuzație, însă gândurile tale intenționează să aibă loc o împăcare, nu se pupă una cu alta, da? Împărăteasa și 9 de monede, vezi? Deci vedem aici cum e ca și cum mândria, ai o mândrie foarte mare. Ai o poziție a ta este de superioritate. Nu poți să-ți dorești împăcare de pe poziție de superioritate, niciodată. Cu cât suntem mai aroganți și nu suntem empatici și nu vedem că poate facem foarte mult rău, celălalt se simte foarte
ca și cum așa ar fi un nimeni aici, un copil de la vulnerabil, da? Și orice acțiune face, tu o critici. Îmi pare rău, dragă leu, dar atitudinea ta nu este una corectă. Și nu poți să pretinzi în mintea ta, de pe poziție de orgoliu și de pe poziție, da, de pe poziție de aroganță, să pretinzi că tu vrei să te împaci, că tu vrei să repari lucrurile, tu vrei să mai dai o șansă. Nu, aici e vorba despre împărăteasa vine cu, dacă vrei, cu echilibru. Aici o avem pe Venus, da? Aici avem semnul lui Venus. Venus înseamnă echilibru, Venus înseamnă generozitate, înseamnă căldură, înseamnă nutriție, nu aroganță, da? Acum, fiecare faceți cum credeți, însă mie nu mi se pare corectă atitudinea voastră, indiferent că voi poate ziceți, inclusiv ziceți, că voi vreți să fie bine, voi vreți să vă împăcați, voi vreți să, nu știu, să o luați, să începeți un alt capitol. Nu. Nu atâta timp cât diferențele dintre voi sunt atât de mari și tu nu lași cealaltă persoană să-și spună părerea și tot ceea ce îți spune nu-ți convine. N-ai nicio șansă. În subconștientul tău, cavaler de bâte, aici vorbim despre energii foarte, hai să spunem, energii de acțiune și energii impulsive. Hai să vedem cu ce vine cavalerul ăsta de bâte. 4 de cupe. Ce nu-ți convine aici? Vorbim despre persoane cărora nu le convine nimic. Nu, da, ție nu-ți convine că trebuie să te pui eforturi și tu. Acum, dragii mei, să ținem cont. Dacă vorbim despre partea emoțională în relație, este foarte clar că se poate citi viceversa. Aici poate nu e despre tine, e despre partenerul de viață, cel care nu depune eforturi și cel care este el cu sabia în mână, el este cel care poate te critică într-un fel sau altul, da? Însă, aici nu contează despre cine vorbim, voi așezați mesajele unde vi se potrivesc. Aici vorbim despre faptul că în subconștient se află o energie impulsivă, o energie de lasă că nu stau eu să, că oricum, e ca și cum oricum nu mă satisface nimic din ceea ce văd, din ceea ce am, din ceea ce se întâmplă și n-am eu de gând să depun eforturi. După cum putem observa, acest cavaler de bâte are în spatele lui, da, e cu spatele la 4 de cupe și la 8-ul de monede, ca și cum refuz în totalitate să văd că și eu trebuie să depun anumite eforturi. Eforturi de ce? Să ies din această apatie, să ies din această moftureală, că nimic nu-mi convine, aia nu accept, aia nu accept, aia nu-mi place, aia nu mă satisface, nu mă simt băgat în seamă, nu mă simt iubit, nu mă simt înțeles, însă eu sunt cu spada în mână. Da? Deci aici e vorba despre, ok, vrei să se întâmple o împăcare, tu trebuie să găsești un echilibru interior, lasă mândria deoparte, aici avem mândria și orgoliul, lasă, vezi, Doamne, că tu ești, da, că tu meriți, tu meriți și celălalt merită și eu merit și toată lumea merită un tratament corect. Și aici nu vedem un tratament corect, vedem un tratament exclusiv incorrect din partea ta. Sau, mă rog, din partea celui care este cu sabia în mână, ca să ne înțelegem, da? Așadar, dragii mei, eleganță și valorare. Ce-ar fi să, dacă tu tot îți dorești, că la nivel mental, conștient, tu îți dorești să te împaci sau îți dorești să fie bine, ce-ar fi să începi să observi ce preț pui pe această împăcare? Cât e de valoroasă pentru tine persoana respectivă sau relația sau, mă rog, cât este de valoroasă? Aici avem imaginea valorii, da? Dai 2 bani pe relația asta, pe persoana asta sau nu? Clarifică-te. Nu poți să mai continui așa. Ai nevoie să faci niște eforturi. Stai că le-am pus invers. Hai să vedem în trecut. 4 de monede, da, ai ținut cu dinții, era zona ta de confort,
Nu ai vrut să ieși de acolo, nu ai vrut să îi dai drumul acestei persoane. Atenție, putem să vorbim despre posesivitate, gelozie, control. Avem 8 de bâte. Și 8 de spade. Unde ai ajuns cu această atitudine? Aici vedem cum în trecut tu ai ținut-o pe a ta. Conversațiile pe care au existat între tine și această persoană au fost din punct de vedere, hai să spunem, de pe o poziție de rigiditate. Nu a existat o flexibilitate. Pentru că vedem rezultatul. Rezultatul este blocaj. Ori persoana asta te-a blocat, ori persoana asta, ori între voi a fost ca și cum nu mai există cale de întoarcere, nu pot să-mi iau cuvintele înapoi. Ai spus cuvinte care poate au dus la au dus relația într-un impas. Dacă a fost vorba despre control, posesivitate, gelozie și așa mai departe, tu știi. Rezultatele sunt 8 de spade. Atitudinea ta, modul în care ai vorbit sau modul în care vorbeați între voi au dus la mai rău, îmi vine să spun. În viitor, regina de monede. Ok, regina de monede e o energie diferită. Hai să vedem cu ce vine. Nebunul. Ok, în sfârșit. Și se repetă pajul de cupe, dragii mei. Aici e vorba despre ai 3 luni de zile la dispoziție să-ți dai seama că trebuie să înveți să fii, în primul și primul rând să înveți să fii realist. Da? Care este realitatea? Care este comportamentul? Care este cu ce este palpabil, cu ce vine fiecare, cu ce vii tu, cu ce vine celălalt în această relație. E momentul să fii realist în următoarele 3 luni de zile. În momentul în care devenim realiști și vedem, ok, da, mă stai puțin, că aici am lucruri palpabile, da? Mi s-a demonstrat sau am lângă persoana asta, mă simt în siguranță, mă simt respectată, mă simt pe picioarele mele. Nu e nevoie să ajungi să fii mama răniților ca să fie bine. Nu. Nu. E nevoie doar să fii realist. Și să fii pe picioarele tale și să fii sincer. Să fii sincer cu tine, sinceră cu tine, în legătură cu atitudinea pe care o ai încă în această lună. De ce ai atitudinea pe care o ai? De ce te aperi din punct de vedere emoțional? Poate te simți vulnerabil, nu zic că nu. Însă atâta timp cât îți dorești o împăcare, îți dorești, hai să spunem, recuperarea acestei relații, nu ai cum să fii pe poziție de spadă în mână, nu ai cum să fii pe poziție de aroganță sau orgoliu. Nu se pupă una cu alta, da? Din punctul meu de vedere. Acum, părerea ta poate fi alta. Însă aici vedem că în următoarele 3 luni de zile, dacă tu te pui pe poziție de realism, să vezi exact ce ai, vorbim despre un nou început în care trebuie să se investească din punct de vedere emoțional, însă trebuie făcut pas cu pas. Acest nou drum, acest zero, da, nebunul, acest nou capitol trebuie luat din prisma realității, da? Și încet, încet, cu pajul de cupe, ca energie, încet, încet, începem să depunem
eforturi emoționale, da? Azi îți scriu un mesaj frumos, azi mă pun în papucii tăi, azi accept părerea ta, nu știu, azi, mâine, da? Poimine și așa mai departe. Încet, încet faci, hai să spunem, anumite eforturi ca acest nou început să meargă pe pozitiv din punct de vedere emoțional. E vorba și de a face un soi de, dacă vrei, de investiții, nu trebuie să faci mare lucru. Doar să încerci să vorbești mai blând, poate doar să încerci să renunți la această atitudine de acuzații, de critică și așa mai departe. Da. Hai să vedem provocarea. Un alt paș, dragii mei. Multă energie, aș spune, de neasumare într-un fel sau altul, pentru că pașii sunt neasumați, sunt ca și niște copii adolescenți. Hai să vedem cu ce vine pajul ăsta. Roata norocului și rege de cupe. Provocarea, poate că din nou vorbim despre realism aici. Ești provocat să vezi și să accepti într-un fel sau altul realitatea. Să accepti faptul că realitatea este care este și că lucrurile se pot schimba. Putem să ne readaptăm, putem să schimbăm dinamica emoțională pe care o avem sau am avut-o, dinamica intențiilor noastre, dinamica modului în care noi, a acțiunilor noastre, da? Putem să facem aceste schimbări din nou aici cu ancora asta a realității, da? Poate ți se pare puțin ceea ce ai sau ceea ce îți demonstrează persoana asta sau ceea ce poți să construiești sau să reconstruiești lângă persoana asta. Poate ți se pare superficial, dar ești provocat să recunoști puținul ăla, recunoaște-l și schimbă. Schimbă atitudinea. Poate și tu ar trebui să te schimbi și să te maturizezi. Pentru că o atitudine ca a reginei de spade nu arată maturitate emoțională. Nu, arată răceală foarte multă și detașare. Da? Și când ești rece și detașat emoțional, orice lucru, orice intenție, cadou, ce ți-o face persoana asta, tu nu o valorezi în niciun fel. De aia spun, ce preț pui pe persoana asta, pe relația asta? Valorezi cu adevărat? Da. Hai să vedem surpriza. Sponsoratul. Da, surpriza poate fi că te vei trezi suspendat. Nu, cred că e vorba de o... Da, nu știu ce să zic, poate fi. Și magicianul, wow. Surpriza este că poate, unii dintre voi, da, poate o să vă simțiți așa în aer, ca și cum, eu nu înțeleg cum, de ce trebuie să fac eu aia. Da, deci aici e vorba despre schimbarea perspectivei cu spânzuratul. Poate fi vorba despre o suspensie, adică o pauză, ca și cum vei avea timp la dispoziție să rumegi ce auzi, să vezi în tine comportamentul, să vezi realitatea, să vezi sau să te întrebi dacă într-adevăr pui preț pe ce ai lângă persoana asta sau nu. Și de ce nu să recunoști într-un fel sau altul că ai nevoie de timp ca să faci introspecția, ca tu să poți să începi să schimbi părerea sau să-ți schimbi perspectiva și să cauți, eremitul întotdeauna caută să rezolve, să cauți
să manifesti altceva, să manifesti pe pozitiv. Da. Concluzia. Nebunul, dragii mei. Deci aici vorbim despre un nou început. Dacă tu îți dorești o împăcare, un nou început, o nouă cale în legătură cu persoana respectivă, tu nu ai altceva de făcut decât să accepti, să-ți vezi viziunea, să-ți vezi atitudinea, am vrut să zic. Nu pot să spun altceva. Hai să vedem. Nebunul. Concluzia este luatul de la zero. 4 de monede. Așa nu. Așa nu. Pentru că ai avut atitudinea asta în trecut. Nu. Nebunul este eliberare. Eliberare de tot ce înseamnă nevoia de a-l ține strâns lângă tine pe celălalt. De a-l poseda. Nevoia de a ști că ți aparține, nimic nu ți aparține, nimeni și nimic nu ți aparține. Eliberează-te de rigiditățile pe care le ai, de, nu știu, de a o ține pe ta cumva, că ăsta își ține monezile în mână, da, le are acaparate așa, una în cap, două sub picioare, una în mână, în mâini, da, în braț, așa, strânsă. Eliberează-te, nebunul vine cu eliberare. Dacă tu vrei un nou început și vrei să ajungi, să vezi, pentru că aici e vorba de a vedea în prezent ce... Da, deci realitatea, dragii mei, e foarte profund la voi. Până nu vedeți realitatea, până nu vedeți tot ce vă oferă persoana asta și relația asta și nu depuneți eforturi, chiar dacă nu vă convine, da? Nu va exista un de la zero, nu va exista un nou început. Deci tu trebuie să fii în prezent. Prezent în prezentul tău, prezent în viața ta, să vezi, să te observi, îmi vine să spun din exterior, să-ți vezi atitudinea în primul rând și să te întrebi cât e de valoroasă sau nu această persoană sau relație pentru tine. Dacă reușești să te eliberezi de aceste rigidități, nu știu, posesivitate, gelozie, control sau nevoia de control, poate în 2 luni, 2 săptămâni, 2 luni, putem să vorbim despre un nou început. Concret, palpabil, realist, da, o nouă construcție. Însă, întâi trebuie să renunți la această nevoie de a fi tu cel care controlează tot. Da, leul are o mare problemă cu controlul și cu posesivitatea și cu dreptatea și cu multe lucruri. Da. Nu mai am altceva, dragii mei. Foarte interesantă etalarea voastră. Văd că este foarte, hai să spunem, particulară sau privată pentru anumite persoane în concret. Nu cred că este pentru multă lume din această zodie. Acum, cei care vor să comenteze într-un mod da, mai ales dacă n-au rezonat cu etalarea sau nu le convine lor ce aud aici, că am zis eu anumite lucruri despre lei, e problema voastră, dragii mei, să știți că eu n-am niciun fel de problemă să blochez lumea care nu respectă sau care scriu mesaje cu lipsă de respect, așa că, na, voi alegeți ce vreți. Nu mai am altceva pentru voi. Mă pup, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!